Într-o frumoasă dimineață de primăvară, Ana Maria se joacă în grădină. Deodată descoperă între tufe un sat mic de elfi. Elfii locuiesc în căsuțe drăgălașe cu acoperișuri din flori. În centrul satului este o piațetă unde se organizează sărbări și o școală pentru micuții copii elfi. Ana Maria vrea să-i povestească imediat celei mai bune prietene despre descoperirea făcută. Însă regina elfilor se apropie de fetiță și o roagă: "Nu povesti nimănui despre noi. Dacă un om privește prea mult regatul nostru, lumea noastră dispare. Te implor, ai grijă de lumea noastră. Nici tu nu trebuie să ne privești prea mult." La început, Ana Maria este foarte tristă, dar ascultă rugămintea reginei elfilor. Nu povestește nimănui despre regatul micilor vietăți, chiar dacă nu este deloc ușor. O singură dată pe an, atunci când, la începutul primăverii, soarele strălucește pentru prima dată cu putere, Ana Maria dă tufișurile la o parte și aruncă o privire fugară asupra regatului elfilor.